practic viciu și ca orice slăbiciune își va cere sacrificiu. Nu-i nimic mai greu decât să câștigi clinciu, că în afară de scriptură n-ai niciun indiciu. E de ajuns un simplu artificiu într-un litigiu, să eviți pușcăria sau să scapi de ospiciu. Dar conștiința te bate cu piciu și de supliciu nu mai scapă doar de Popoviciu sau Patriciu.